number one! Așa-mi place să râg, că mă eliberez de aici, de la stomac. Adrian, o să fiu sincer cu tine. Ești foarte scârbos când râgâi, de-aia te și evită Maria. Asta este, nu știe ce pierde. Ați luat cucuruzul. Am observat că în ultimul timp petreci foarte mult timp cu Bogdan. După 150 de femei merge și un bărbat. Îi dă odată cucuruzul, 3 zile nu mai ce gunoiul. Clujul number one. Bogdan, îți place pe insulă? Dacă îmi place în sulă? Da, normal, îmi place pe insulă, că sunt peisaje, munți, Adrian, reporteri, producători. Dar ce-ți place cel mai mult pe insulă? Costas. Coastele, munții, văile, cucuruzul. Gia, pe insula cealaltă Bogdan a început să se dea la bărbați. Ce părere ai? Că este un act de teribilism. El și acasă mai avea afinități de genul commitment-uri care nu presupuneau legături afective. Gia, teribilism e când sar cu parașuta, când faci bungee jumping. Bogdan e aproape de o relație cu Adrian. Breaking point-ul relației lor este bazat pe niște task-uri pe care Bogdan și le-a impus cumva în funcție de organigrama insulei. Adică conform deadline-ului oferit de voi și anume 20 de zile, Bogdan are ca task principal să îndeplinească cele mai multe acte de teribilism și sunt convins că o va reuși. Auzi, da, voiam să te întreb ceva. Ce părere ai de sex în 3? Adică cum în 3? Adică cu doi bărbați și un bărbat. Adică nu știu, ți s-ar părea ciudat sau deplasat sau etc. Adrian, tu ce părere ai despre Bogdan? Chiar mi se pare de treabă. Adică se comportă mai frumos decât Maria. Mă alintă, se așează în brațele mele, e interesat de viața mea personală. Stai un pic. Clujul number one. Chiar mai zilele trecute i-am povestit de cele 14 bile din cucuruz. Așa au făcut ochii. Dacă n-ar fi avut barbă, i-aș fi zis că ați mai ales o ispită. Să știi că noi am auzit niște zvonuri cum că el înainte să vină pe insulă ar mai fi avut relații cu mulți bărbați. Foarte bine, înseamnă că toată lumea a fost mulțumită și a mai fost căutat. Gia, pari foarte familiarizată cu ieșirile lui Bogdan. M-am obișnuit cu Bogdan, l-am prins de foarte multe ori cu bărbații în casă în timp ce stătea a plecat. Și el ce scuză avea? Că juca lapte gros. Vreau să te mai întreb ceva. Să zicem că eu ți-aș propune să facem sexuț. Tu ce ai zice? Să vină altcineva să țină interviul ăsta, că eu îl bat. Dar nu înțeleg de ce ești timiduț. Adică stai liniștit, o să folosim cremuță. Măi Adrian, tu chiar nu-ți dai seama că intențiile lui Bogdan sunt altele? Eu chiar nu mai înțeleg ce vrea. Adică mi le dă așa alba-neagra, când cu Irina, când cu mine. Da, eu totuși când o să ajung la Cluj, îl trec acolo pe carnețelul meu lângă femei. Îl notez cucuruzul number one. Asta nu m-a ieșit. Gia, avem și noi o curiozitate. De ce vorbești așa sacadat? Este o chestiune de familie. Sunt verișoară îndepărtată cu Iohannis. Sincer, uneori avem impresia că ești un robot din viitor care are un răspuns la orice. Nu ai nicio reacție, nu ai nicio emoție. Eu sunt programată în așa fel încât să nu reacționez impulsiv și afectiv la stimul care îmi pot afecta sistemul de operare, astfel că orice abatere de la programul de bază poate fi considerat un act de teribilism.